Bună ziua, domnilor și domnilor, bine ați venit la episodul 3 din Counter-Strike. Astăzi Stăfuga nu a putut, cum să zic, vorbi sau să fac un videoclip, așa că m-a rugat pe mine să îl ajut cu videoclip. Am avut și eu multe alte treburi, dar am zis, bine bă, merge. Și nu s-a supărat. Mi se pare că am luat foc. Și o să vă rog să dați un like, un comment, un subscribe și să vă apreciați cu un like videoclip. Că merită. Și să mă mai zic. Să uitați la videoclipul Ghiță. A făcut 3 cu CS2, 2 cu... Era să zic Giga. Mă scuzați, îmi cer scuze. Gata. Și nu. Are 2 episoade cu Dota și unul cu Medru, care se la planeze astăzi acolo. Mamă, ce era bun. Se pare că ăsta e un hacker, cred. Că nu mai e la cap de... Da, depinde. Deci adică o să ajungă și el în câteva ore sau minute, cred. Nu am chiar o să dea atent. Deci dacă l-auziți în fundal, sper să nu vă supărați. Aoleu, mamă, este hunter ăsta. Nu-i corect. Și acum joc pe contul lui Ghiță. Pentru că na, el a zis, joacă-te pe contul meu. Și am zis, bine mă, joc pe contul tău. Dar oricum nu sunt prea slab. Și am zis, bine mă, hai că joc pe contul tău. După care și-a luat arme noi. Și... Nu, frate, orice. Da, We have been enslaved by the zombies. pare că e bună arma pentru el. Pare că a venit și zombii la petrecere. Aia, o să moară, dar nu. Sper că există un zombie invizibil. Dacă vin din ce în ce mai mulți zombie, vreau să vin din joc. Opa, dacă s-a pus să zombie, da. Am văzut particule care au ieșit. Ăla era un zombie care de-abia să spună. Cred că de-abia s-a... Uitați-vă cum moare. Da-mă, cred că dăm în ăsta mare. Ăsta e ăla cu... Ca mai multă viață. Dacă s-a venit cu ăsta la mine. Pentru că am văzut de el. Atât multă viață.
Sper că nu avem plan de făcut la camera pe aici. Fără cineva să o ia. Îi dăm cu pistolul. Îmi cer scuze pentru gălăgia din fundal, dar na, nu m-am zis. Nu era să fic zic. Sper că zombii ăștia infernal îmi lasă în pace. Nu cer scuze dacă o să meargă în lam, dar așa facem cu bine că bine că bine lam. What? Ești presăritul. Hai să rămâne și la lam. The zombies will return. The zombies will be back. Îmi cer scuze. Zombies will be back. Da, îmi cer scuze, dar n-am reușit. Am transformat în zombie. Pare că sunt singur în eu filmez singur și n-am ce să vorbesc. Și sper să mă supără că nu-i să vorbesc. Ah, nu ca un chel. Ah, și la moarte. Enslaved by the zombies. The zombies will return. The zombies will be back. Sper că zombie iarăși a câștigat. Dacă dăm la fire. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. The zombies will be back. The zombies will be back and enslaved by the zombies. Nu sunt prea bun acest joc. Știți, e foarte bun la jucător. Doar aici să schimbăm pe cel. Da. Uite, mă omoară găina. Vorbește la tău. Stai că nu știu că a fost un colet. Sper să a fost un colet. Opa. Uite, merge. Da, bine, că gândit.
Ia te dau vision. Trebuie băga mea să fără. A, de bun. Se pare că e greu să joci pe acest server. Nu știu un server, cred că o să mă pleacă serverul. Fi basic? Basic. A, da, e host și nu răspunde. Deci o să găsim pe altcineva. Ia să vedem de cât timp am filmat. 10 minute. Încă 10 minute, încă 10 minute. Se pare că primul cred că e închis. Nu e închis. Mapa mea preferată. 10 secunde jucăm, 10 minute jucăm această mapă mirabolantă. Mă la teroriști. Nu? Sau asta că dacă e jură. Și hai să dăm un start game. Să ne jucăm ca boși. Ca boși. Gata, s-a încărcat așa. Random să jucăm. Adică nu jucăm bine că suntem morți. It's finally over. Oh, that's such good. That's good. Se pare că sunt sus. Sper că sunt de dificultate tehnică. Se pare că l-am luat pe fraier. Nu a știut ce l-a lovit. Mamă. Opa, e unul lângă mine aici. Să ne-a căuzit. Interesant, au murit și a mai rămas eu cu încă unul. Bă, ce m-a speriat, ești nebun? Și l-am auzit sus. Mamă, bă, ce m-a luat. Tot dincolo ce contează. Ce-mi pe aici? Dar se pare că ăștia sunt aici. Adică nu aici. Eu sunt, bă, copile. Ce nu te mai sperie. Sperăm cu digălul, dar... Na. Așa a fost. Gata, de sus. Da, gata, e sus. Cu digălul... ăsta așa că l-a dat tras. Dar nu o să bun, frate, cu el. Sunt mai bun cu armele astea. Sper că se așteaptă să venim aici. Te duci tu primul sau mă duc eu? Dai! L-am luat. Se pare că a fost boss. M-a avut bulan și l-am luat. A, se pare că am primit o armă. Interesant. Interesant. Aha, vei ști scopul, am înțeles. Interesant. Așa, cover. M-a luat. Da, nu întotdeauna sunt boss, dar nici întotdeauna nu sunt fraier. Îmi place arma lui tipul ăsta. E foarte interesantă. Are o lunetă. La tipul celălalt... am mai văzut tipul ăsta de arme, dar nu mai îmi place nimic. Oh! Îmi cer mii de scuze pentru problemele astea, o să rezolv eu în filmare.
Pare că tot nu ne luăm pistol. Ia, stai bă eu. Ba da mă, uite că ne luăm AK. Și tot ziceau trebuie. Cer scuze pentru limbaj, dar chiar n-am vrut pentru limbaj să vorbesc. Îi aud, îi aud, îi aud. Uite aici, uite aici. Na, m-a luat. Al doilea m-a luat. Na, dacă s-au gândit, au avut un plan foarte bun. Unul a venit pe parte și unul pe parte, așa se face. Când am luat pe ăla care a venit pe partea mea... Da, se pare că nu mai e. Deci suntem praf. Mă scuzați doar o secundă dacă vă uitați, mă ușor cât 15 minute. Ah, se pare că nu cred că mai pot să mai filmez. Și mi-e frică să nu se întâmple. De prietenul meu a filmat mai mult de 15 minute, dar nu e problemă. Tot pe gaming. Ce m-a speriat. M-a luat. M-a luat. Dacă e bun, e bun. First person. Sper că îi salvează pe oameni. Suntem 3 cu 3, adică e foarte bine. Încă 10 din 5 minute. Suficient. O să plateze mâine, după amiază, cred, dacă îl apuc acum să-l pun. Mi-a rămas în iar. Da, n-am făcut. N-am ce să zic. Sunt buni. Na, nu ce să zic, dacă sunt bun, sunt bun. Ia să le facem noi afară, să venim pe aici, pe jos. Nu știu, venim pe aici, pe sus, venim pe aici. Să mă las, bă, chestia, eu urcam țeava asta și aici sus m-au lovit. Urât așa. Că mă... Uite, m-a văzut. Da, deci m-a văzut. Nu știu planul. Merg acum dacă ies. Pare că a intrat cineva aici. Uitați-l, boss, unde era. Așa. Așa ne-am arbat la el. Așa. Și mai e unul. Sunt eu cu el. Sunt 4 oameni, sper să nu ia. Asta e nasul, că dacă te-a auzit, pași, mor. Aha, aici, aici, aici. Aici, aud. Da, m-a luat. Inteligent omul. Ăsta nu pot să zic că e hacker, nu-mi dă headshot. Ca să zic că, bă, e hacker. Dar nici bun nu e, frate, că l-am luat și eu de 2-3 ori. Așa că recunosc. Că nu e hacker. Hacker e hacker. Uite, vezi, m-a luat. Aici i-am luat și eu 11, deci are și, uite, are mai are 14 HP, deci nu pot să zic că e hacker. Că trage într-una și mai în fiecare minut, secundă și. Deci numai eu sunt mort. Și am zis că o să-și revină la următor episod, că vreau să fie numai în episoade. Vreau să mai fac altcineva episoadele lui. Problema că eu nu prea știu să stai din video. Asta e singura problemă. Restul e ușor, editez ușor, nu e problemă. Să vedem cât am filmat, ca să nu cumva să facem mai lung. 19 minute. Îmi cer scuze că mă totui, dar să nu iasă mai mult, că durează mai mult editat. Și îmi cer scuze, mai vine cumva mama sau tata sau sora mea să vină să-mi zică ceva. Cer scuze, dar nu pot să șterg atât de video. M-am luat!
E mină! Mă ia. Da. Nu acum, nu acum. Nu mai. Oh, ce greu e. Bine. Dar nu mai stați aici că filmez, frate. Așa. Lasă ușa deschis. Sau ba nu, închide. Parcă nu e aici și m-a luat iarăși. Haide, bă, frate. Uite, bă, cu ce armă m-a luat. Pe serios. Aha, nu cred, frate. Acum știu eu cum să stau. Mă înțeleg. Unde e ăla? Unde stăm? Hop. Amândoi sunt de aici sus. Înțeleg. Over here! Let's do it. Opa, bravo, boss, ne-am omorât, așa, boss. Omoară mai repede pe ea. Nu stau. Nu, sunt departe, frate. S-am pierdut din nou. Din păcate. S-a terminat serverul. Păi ce să vă zic. Cam atât a fost episodul pentru astăzi și ne vedem data viitoare. Pa!